ce binecuvântare pentru noi care am trecut de o anumită vârstă, că încă suntem în casa Domnului. Dorim ca Dumnezeu să ne întărească. Amin. Cât va dori să fim pe acest pământ, să putem să-i aducem slavă, cinste și glorie Lui. Amin. Această sărbătoare atât de minunată pentru noi, se sărbătorește și la Lugoj, la Biserica Harul, a doua zi de Crăciun. Atunci se spune Crăciunul bătrânilor. Și doresc ca fiecare soră, frate, și copii și adulți să fie binecuvântați în această zi atât de minunată. Voi lăuda pe Domnul printr-o poezie. Ce scurtă e viața! O, Domnul meu, ce scurtă e viața! Sunt călător vremelnic pe pământ. Un chip de lut, o mână de țărână, un abur ce-i suflat de primul vânt. O, Domnul meu, ce scurtă e viața! Cu ce-aș putea eu oare să o compar, când clipele și anii trec prea iute și zilele sunt ca un secundar? Rămân doar amintiri în urma noastră, iar noi ne ducem spre un nou răsărit. Ca picurul de ploaie este viața, ca soarele ce merge spre asfințit. Și pe cărări de rouă și de stele, prin universul mare și tăcut, pășim pe o cale doar cu psalm de aur, ca să-l vedem pe acel ce i-a făcut. În empireul fără suspine, acolo unde vor mai fi dureri, vom fi nemuritori, trăi vom o veșnicie lângă izvorul marilor puteri. Străinule, cu ochii plini de lacrimi, există loc unde poți să plângi, e locul unde Domnul cercetează și euul tău încă mai poți să plângi. Străinule, ce ești răpuns de gânduri, nimic de pe pământ nu e al tău, cum ai venit, așa te vei întoarce la Cel ce te-a creat, la Dumnezeu. O, veșnicie este dorința noastră de când L-am întâlnit la Golgota, pe Dumnezeul dragostei eterne ce ne-a salvat prin sfântă jertfa Sa. În revărsatul zorilor divine, când dimineața sfântă va veni, în haine albe vom primi cununa și atunci cu Domnul vom împărăți. Ce tainică și ce profundă stare, ce nedescrise lucruri vom vedea, uimiți vom fi când vom ajunge în ceruri și când la dreapta Tatălui vom sta. Se aude o cântare ce-i cântată de toți acei ce în viață au trăit și au împlinit cuvintele Scripturii, ducându-și crucea până la sfârșit. O, ce splendori sunt dincolo de zare, se vede curcubeul fără nor, o gloată mare și nenumărată ce se închină marelui păstor. Amin. Amin.